December 1-én a román nemzeti ünnepet idén is nagyszabású rendezvényekkel ünnepelték szerte az országban. A katonai parádékról és ünnepi üzenetekről szóló beszámolókat azonban egy korábban nem tapasztalt akcióról tudósító hír tette különlegessé, miszerint Kézdivásárhelyen robbantásos merényletre készült egy szélsőséges szervezet, a 64 vármegye ifjúsági mozgalom helyi elnöke. Liderul mișcării 64 de comitate consideră că acuzațiile autorităților române privind organizarea unui atentat în Târgu Secuiesc sunt alucinante. Az értesülések fényében sokan messzemenő következtetéseket is levonnak. Egy ismert tévés műsorvezető azt magyarázta, a magyaroknak a génjeikben van a szélsőségesség. Oamenii spun că i s-a făcut o nedreptate lui Beke Istvan. A vrut să pună o bombă de ziua națională în mijlocul oamenilor care participau la manifestări. Potrivit procurorilor DICOT, planul de a detona o bombă artizanală la Târgu Secuiesc a fost pus la cale pe 10 octombrie de mai mulți membri ai mișcării de tineret, 64 de comitate. Ce să câștige această organizație din comiterea unui atentat cu bombă în orașelul Târgu Secuiesc, în condițiile în care în cancelariile occidentale, cum ai pronunța cuvântul terorism acum, se inflamează toată lumea? Trebuie să recunosc că n-am fost niciodată în Târgu Secuiesc. De 1 decembrie 2015, un scandal a adus orășelul ăsta în centrul atenției. Ne-am hotărât să mergem acolo și să auzim ce au localnicii de spus. Adi filmează. Ok. Tolvai, asta e bună, înseamnă hoții. Ce să fac? Mit și naiac, înseamnă ce să fac. Faidalmaim Vanac, înseamnă mă doare. Este cam lung pentru mă doare. M-am dus să vorbesc cu Constantin Pătru, președinte singurei asociații din Târgu care se ocupă cu evenimente culturale românești. Tot el este patronul unui hibrid dintre o pizzerie și un cinematograf, dar și fost pirotehnist. Eu am avut un contact cu Beke Istvan vis-a-vis de poziția lui de lider în 2014, când el a venit să autorizeze o manifestare pe 1 decembrie. La primărie ne-am întâlnit și de altfel și în 2015, cu câteva zile înainte de 1 decembrie, trebuia să depunem cererea de autorizare a manifestărilor și era și dumnealui. Eu știam că este membru activ al acestei organizații, nu știam să fie un extremist până la capăt sau să meargă în profunzime la atentat terorist, fiindcă cred că de 15 ani lucrez cu el vis-a-vis de ce înseamnă sistem de supraveghere, alarmă. Aveam o relație bună și cunoșteam și soția, ne salutam, ne vorbeam. Asta e, cred. Sâmbătă de mâincă închis. LED triunghi în sfârșit. De Beke Istvan, cei care îl cunosc, chiar o colegă de-a mea învățătoare româncă, când am auzit ce s-a întâmplat, fiindcă eu am auzit de la radio, a rămas foarte uimită. Pentru că a spus că îl cunoaște pe tip care nu știu ce fel, firmă de iluminat sau de electronice sau nu știu ce fel, și că întotdeauna este foarte politicos și vorbește românește, când merge cineva român acolo, foarte manierat. Așa că toată lumea a rămas uimită de ceea ce s-a întâmplat. Înțeleg. Eu zic că au procedat greșit, că dacă într-adevăr a făcut ceva să fie pedepsit. Dar s-a făcut prea mare tam-tam și asta ne face rău nouă, românilor de aici, pentru că au fost după aceea foarte multe manifestații în oraș și în asemenea ocazii îți cam este teamă să ieși în oraș când se fac asemenea manifestații, că oamenii s-au simțit nedreptățiți cumva. Adică ori e vinovat, ori nu e vinovat, să se fie clar, să fie delimitat clar. S-a făcut mult tam-tam și este inginer, este un om deștept. Doamne ajută! Doamne Scuzați-mă ajută! că mereu nu vă pe Ciprian. Și vă zic multă sănătate și vă scuzați ce vă las. E în anul 3 acum. În anul 3, nu l-am văzut de mult.
Fiul Bine, doamnei așa mi-a mai fost elev și acum e student la preoți. E la Radovodă, la da. Multă sănătate transmis, sărbători fericite. Scuzați-mă că v-am Nicio deranjat. Dacă problemă, să mă scuzați că nicio nu v-am problemă. salutat, că zic, vai, doamna. Da, mai îmbătrânesc, mă mai schimb Da, și eu. și noi la fel. Sănătate, Numai bine, Doamne ajută. Și toate cele bune, da? Doamne ajută. Tu ești învierea și viața și odihna sufletelor adorminților robilor tăi pomeniți. Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Veșnică odihnă de Doamne, sufletelor adormiților robilor tăi pomeniți, și le fălor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenirea lor din neam în neam, și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică lor. Dacă chiar, eu știu, ar fi avut aceste gânduri și ar fi dus la bun sfârșit gândul acesta urât și foarte păcătos, probabil că n-ați mai fi vorbit cu mine astăzi. Pentru că eu eram în fruntea comunității românești cu părinții ceilalți. Mă gândesc ce s-ar fi întâmplat după ce s-ar fi dat în mass media că au murit nu știu câți români. În orașul Târgu Secuiesc, pentru că un cetățean maghiar a pus o bombă. Tatăl concetățeanului maghiar este Beke Erno, colecționar de artefacte istorice, care deține propriul muzeu de medalii, obuze, jucării Kinder și multe altele. Nu așa este cum se descrie la ziare. Treaba toate basmele, toate ce s-a reușit, ce a ieșit de aici, este foarte, foarte simplu. Și au complicat autoritățile. În ce sens? Odată, el are o societate de joacă Airsoft. Nu știu dacă cunoașteți această jucărie. Este totul legal, controlat de poliție, au jucat și în străinătate, deci parcă ar fi în armată. Este acolo un Kalashnikov, este bombe acolo, fel și fel, dar un fel de replici jucării. Asta un lucru. A doilea, el este membru conducător la cele 64 comitate. 2. A treia, el este naționalitate secui, nu e român. Și uite că s-a inventat bombă făcută din petarde. De unde au apărut aceste petarde? Și asta e foarte interesant. Ei au comandat în urmă cu 2 ani 400 de petarde. Și nu a trimis furnizorul și deodată, după 2 ani, pe 23 noiembrie, apar cele 400 de petarde. 200 a fost cumpărat de un angajat al lui, că el a comandat prin societate, hârtie are 400, așa este.
A rămas 200, din care 4 bucăți s-au și jucat. Deci aceste petarde ei au folosit la jucăria de airsoft, care înseamnă dacă intri într-o încăpere și nu grenade arunci, ci petarde, asta înseamnă că tu trebuie să te nunți de la sine că ești mort. Dar petarda asta este așa mică și face numai toc și face un fum. Deci nu este nu știu cine și ce. Ea în sine, ca și o bucată, nu poate să producă mare dezastru, dar gândiți-vă că acel obiect pirotehnic are o încărcătură explozivă. Ori sunt 3, 4, 5 grame, nu știu exact ce dimensiune avea când am văzut, dar dacă luăm 4 grame, 5 grame de exploziv la 400 de bucăți, înseamnă 2 kg de material exploziv. Ori dacă pui într-o pungă sau într-un înveliș de hârtie, din orice înveliș, 2 kg de exploziv și mai pui vreo 500 de bile de rulment, imaginați-vă ce se întâmplă într-un coș de gunoi. Dacă ar fi periculos, așa cum se descrie în ziare, atunci întreb eu de ce se comercializează. Din petarde nu se poate face bombă. Dacă pui 100, 1000 de petarde la un loc, să auzi 1000 de pucnituri și iese fum. Dacă odată nu se poate confecționa, atunci despre ce vorbim în continuare? Înțelegeți? Dacă nu se... Dar tot 3 zile, tot așa, terorist. De ce? Fiindcă în România n-a venit teroriști. Și a trebuit fabricate teroriști, că există 7 sau 8 DICOT, SRI în România și trebuia cumva să zice că da, domnule, eu de ce iau leafa? Și imediat treaba asta s-a adevărat. De ce? Fiindcă peste o săptămână ce s-a întâmplat? Imediat Parlamentul a dat 3% bugetul mai mare pentru teroristul numărul 1 de la Târgu Secuiesc, dacă aici la Notila. Deci în primele zile erau proteste spontane, oamenii au început să se adună în centrul orașului și a fost și anunțat de cineva că uite, du-te afară, că uite că pentru fiul tău, uite că câți oameni s-a întâlnit acolo, că nimeni nu crede că un om care are familia în Târgu Secuiesc, are o societate în centru, are un magazin în centru și unde sunt 93% unguri, să aplaseze o bombă și ca să explodeze. Prima zi s-a adunat peste 1000 de oameni care au defilat, au mers în jurul orașului și au făcut fel și fel de strigări. Lăsați liber, nu e vinovat, multe, vreo 63 de luzinci au făcut pe parcurs. A doua zi peste 2000 de oameni a ieșit în stradă. Ca după aceea a intervenit alte evenimente și oamenii, plus a venit zile de lucru și oamenii au început să se împuțineze. Și după 30 de proteste, atunci definitiv a dispărut teroristul și s-a făcut vinovăție pentru pericol social. Și atunci toată lumea râdea ce fel de pericol social se prezinte omul ăsta, pe care le cunosc foarte bine și românii care locuiesc aici, că și pe ei tot așa ajuta ca și pe ceilalți. Nu mai trebuie să meargă să ceară ajutor și acordat-o fără să fie răsplătit. N-a cerut niciodată să fie răsplătit. Nu am simțit niciodată vreun moment de furie, de ură împotriva mea că vorbesc românește cu el. Nu știu ce a fost atunci, nu știu ce a gândit sau ce a vrut să facă sau ce l-a determinat să facă aia, dar am zis nu pot să afirm că
stând de vorbă cu el față în față, să văd vreun moment de furie, de ură împotriva mea ca și... În sensul asta am cerut, am stat în centru peste o săptămână și cine a dorit a putut să scrie o declarație, cum îl cunoaște, pe unde a cunoscut, cum îl cunoaște, cum este în societate, cum se comportă cu oamenii și am strâns peste 200 de astfel de declarații, adică un lucru foarte important. Eu am stat pe loc și oamenii au venit acolo. N-am mers peste nimeni. Dacă este judecat, și eu susțin să fie judecat ca terorist, ca tată, și de ce? Fiindcă cine a spus această vinovăție trebuie să pune pe masă bomba. După 1 decembrie, toți au spus că din cauza mea au arestat pe ăștia doi. Prima dată pe Beckett, și după aia și pe celălalt, când s-a întors în țară. Fiindcă m-au acuzat că aș fi securist, sereist, tot felul de chestii. Într-adevăr, un aport am avut că dacă noi nu să-ți aduci un scaun, sunt acolo, de acolo. Noi dacă nu făceam evenimentele astea de 1 decembrie, că ei astea au vrut doar ca să facă împotriva noastră, să ne determină să nu le mai organizăm. 1 decembrie am avut acel mare eveniment legat de sărbătoarea națională, continuat cu festival interactiv de dans și sport popular, ediția 1. Am făcut o asociație, noi, comunitatea românească, numită Asociația Suflet Românesc, în care ne-am dorit să avem măcar 1-2 consilieri în Consiliul Local, care să ne reprezinte, pentru că și noi plătim taxe la primărie, și noi plătim impozite la primărie. Noi reprezentăm în momentul de față singura entitate românească care desfășoară activități culturale în colaborare cu Biserica Ortodoxă. Așa se face că acum am ajuns să ieșim. Deci dacă în 2010 am ieșit din biserică în curte, am ajuns ca în 2015 din curte să ajungem în centrul orașului. Și să avem curajul să ne manifestăm ca în toată țara, nu? Cu steaguri, nu e o rușine și să nu mă înțelegeți greșit, n-am avut nici steaguri. După care am încheiat cu un foc de artificii, ziua de 1 decembrie. Să dați că nicăieri nu au fost artificii, așa? Nici la Alba Iulia, nici la București, și aici au fost artificii. De ziua colectivului. De ce face Antena 3 e incredibil. Să spuneți, aici au fost artificii. Așa. Făcut de către un patron de la... Doi. În momentul în care a fost prima manifestare pe data de 2 decembrie, diverse persoane din cadrul manifestării au strigat și la adresa mea și au făcut unele amenințări, instigare la ură. Am și un material filmat postat de un ziarist maghiar, prin care spunea unul din participanți, am zis să mergem să scoatem pe român afară de la cinematograf. Adresau mesaje xenofobe și la adresa noastră, a firmei și a angajaților mei, inclusiv am zis am 18 angajați maghiari, îi făceau trădători, că de ce lucrează la un român. După ce a apărut acel articol despre care am vorbit mai înainte în presa maghiară, dat de unul din cei care au vrut să facă acest atentat, că doar au vrut să facă o glumă și să pună soldații cu burta de pământ, intensitatea manifestărilor s-a redus probabil spre 10%.
Dacă inițial vorbeam de 700-800, poate chiar și 1000 de manifestanți, după ce s-a făcut public acel articol, s-a redus sub 100. Este vorba de Hodor Istvan, unul dintre cei 3 membri Hashvim interceptați în octombrie 2015. Se pare că el a recunoscut că discuțiile și planificările au avut loc, dar s-a apărat spunând că totul a fost doar o glumă. Dumneavoastră ce știți despre 64 de comitate? Ce fel de organizație este? Hashvim, sau Mișcarea de Tineret cele 64 de comitate, a fost fondată de Laszlo Tokyo în 2001, cu scopul declarat de a reface Ungaria Mare, așa cum exista înainte de încheierea tratatului de la Trianon din 1920. Din materialele lor de promovare, am observat o tendință spre activități paramilitare, considerate de unii ca fiind acțiuni de tip extremist. Soci Csongor este noul lider al mișcării din zona Ardealului, din momentul în care fratele său, Zoltán, a fost arestat preventiv. A 60. vármegye ifjúsági mozgalmat Torockai László alapította 2001-ben Szegeden, azzal a célra, hogy olyan tevékenységet folytasson, amely a magyarság szempontjából fontos, minél több rendezvényeket tartson, amivel a magyarság identitástudatát növeli, illetve visszaadja azt a lelkületet, ami szükséges, és nagyon fontos megjegyezni, hogy a 60. vármegye sosem fogadta el a trianoni határokat, amiket 1920-ban meghúztak. Din 3 în 3 luni merg și dau sânge, au convins și pe ceilalți să meargă, din banii aia iau fel și fel de medicamente ce se poate lua, alimente, creioane, rechizite școlare, fac pachete și duc la oameni nevoiași cui trebuie. Ei sunt acei care soldații care în primul și al doilea război mondial au murit și sunt soldați necunoscuți, dar au fost înmormântați, se știe unde, a început să înalță pământ, să facă morminte, fără să conteste că dacă este italian, român, ungur, nu conta, fără să conteze treaba asta. Ei era care au comemorat fel și fel de evenimente naționale din viața secuimii, care iar nu-i convine cuiva. Și tocmai de treaba asta se zice că este extremist. Nu vrem să avem o cantitate mare, deci calitatea e mai importantă. O armată sau ceva. Da, deci nu o să fie bine dacă să fim un număr mare. Nu suntem partid, nu avem nevoie de voturi, nimic. S-a dus un sondaj și acolo a fost trecut că cine ar fi favorabil să fie primarul viitor al orașului. Adică a trecut și numele băiatului meu. Și el a primit aproape 30%, 28,9%, aproape 30%. Acum, dacă noi toți 4 suntem pentru a deveni primar și eu primesc 30%, atunci nu știu, dumneavoastră, ca adversarii mei, cum ați reacționa? Mi-ați aplauda sau mi-ați spune că dacă ai căzut în apă, să stai acolo? Nu ne-a lăsat să facem vizite deloc. După 50 de zile, 54 de zile, a lăsat nevasta sa de a vorbi 30 de minute. De câte ori a pus
cerere pentru vizită a fost mereu respins. Nu înțelegem de ce. La telefon după aia este lăsat luni, marți, miercuri, câte 30 de minute. Ne cheamă el. Dar acum este numai pe un singur telefon. Adică dacă vrea nevasta să vorbească, vine la mine, sau dacă noi vrem, mergem la el, depinde unde este telefonul, pe ce telefon suntem chemați. Nu este dezamăgit, numai îi doare sufletul pentru toată treaba asta, că uite, cineva a făcut farsa. Akkor, amikor ezek a hangfelvételek kijöttek, akkor október 10-ére igazította be a titkosszolgálat a szerei, és a mai napig bizonyítottuk mi azt, hogy mi 10-én nem találkoztunk együtt, és nem volt semmilyen ülés, főleg Zoli és Isti nem találkoztak. Ez azért is érdekes, mert mi kértük annak, hogy ennek a leírásnak igazából szeretnénk hallani azt, hogy igazából tényleg létezik egy hangfelvétel, vagy csak ezek leírt szövegek, mert még senki nem látta, senki nem hallotta ezt a hanganyagot, és nagyon félszünk az, hogy ez egy ilyen csőbehúzás az egész. Ha volt is ilyenről szó, amit le van itt írva, azok csak bizonyára egy vicc kategória voltak, mert nagyon lényeges előzmény annak, hogy mi bárhova megyünk, bármit csinálunk, folyamatosan lehallgatnak, követnek, ami már elegünk van abból, hogy semmilyen jogunk nincsen abban az országban, és csak folyamatosan a megfigyelés és a megfélemlítés az eszköz. A lényeg az, hogy még mai napig nem tudjuk, mikor volt ez a beszélgetés, mai napig nem hallottuk ezt a beszélgetést, úgyhogy ennél többet én nem is tudnék hozzáfűzni ez a dologhoz. Potrivit DICOT, membrii Mișcării de Tineret, cele 64 de comitate, au dat un nume de cod planului lor, Operațiunea Pizza. Ei spuneau, trebuie să facem o încercare, nu mănânci pizza cu poftă, doar o guști, vezi cum e? O să se spună că Târgu Secuiesc a fost atacat de teroriști. Asta sunt vieți omenești, asta nu se joacă cu treaba asta, așa? Plus este vorba și de o comunitate care este prea sensibilă. Și această comunitate n-a venit dincolo de la hotoarele României. Această comunitate era aici. Și acum iar să vorbesc politica, și România a venit peste ei. Deci nu e un lucru la fel, adică din Anglia sau Germania să vină aici în vizită cineva sau să se așeze aici, asta altceva. Și asta este altceva când te naști acolo. Eu, ca și român, în acest oraș mă simt orfan. Mă simt orfan pentru că ai mei m-au lăsat, să nu zic că m-au uitat. E mai dureros. Bomba asta nu există, dar totuși a fost făcut, a existat și a și explodat. Ce s-a întâmplat? Bomba, sunetul bombei, era bun pentru DICO și SRI, care au umplut cu bani pe ei. Suflul era binevenit pentru televizoarele, care 3 zile a avut audiențe maxim. Toată lumea pe ecrane. Iar a treia, fumul a ieșit asupra fiului meu, familiei și asupra secuimii. De ce? Fiindcă imediat, după câteva zile, televiziunea și prin media română, toate secuimea a fost poreclit că este neam de terorist. Foarte urât treaba asta. Foarte urât. Ar fi ieșit un război civil între români și maghiari. Dar eu aș vrea să cred că nu este adevărat. Aș vrea să cred că nu este adevărat. Iar dacă este adevărat, atunci, într-adevăr, trebuie să ne dea de gândit lucrul acesta. Dar oricum, pe noi nu ne sperie. Au murit atâția sfinți.